Cele mai frumoase obiceiuri de Crăciun și de Anul Nou au fost prezentate sâmbătă și duminică, pe 9 și 10 decembrie, de cetele de colindători din toate zonele țării, în comunele Pietroșița și Moroeni, din nordul județului Dâmbovița. Evenimentul se încadrează în cadrul acestor minunate activități pe care comuna noastră le are de peste 24 de ani. Anul viitor vom plini 25 de ani de existența Fundației Renașterea Pietroșiței Ruralia, Pietroșița fiind o comună vamă între Valahia și Transilvania, 250 de ani, cu o rezervație arhitecturală unică în Muntenia. Noi am stabilit un parteneriat cu comuna Moroeni, acesta s-a dezvoltat și în cadrul acestui parteneriat ne putem bucura de prezența sute de colindători care astăzi încântă localniții și comuna noastră. Sâmbătă, cetele de colindători au cântat în comuna Pietroșița, într-un conac boieresc vechi de peste 100 de ani, Casa Manolescu, unde s-au adunat la un loc tradițiile vechi și noi, într-un adevărat bazar cultural, deschis pentru localnici și pentru turiști. Pe lângă cetele de colindători din Pietroșița, Moroieni și Runcu, din nordul Dâmboviței, au fost foarte apreciați cei veniți de la sute de kilometri din comuna Moisei, județul Maramureș, comuna Borca, județul Neamț, comuna Ilișești, județul Suceava și comuna Vorona, județul Botoșani. Ne aflăm în comuna Pietroșița, sunt primarul localității, Dicu Ion, și astăzi Pietroșița este în sărbătoare prin vibrația colindelor, deoarece alături de comuna Moroeni, într-un frumos parteneriat și mai ales de Fundația Renașterea Pietroșiței, pentru prima oară la Pietroșița răsună colindele din nordul Moldovei, dar și după plan local. Comuna Pietroșița se află la polele munților Bucegi, este o comună străbătută de râul Ialomița, avem numeroase monumente istorice care practic dau frumusețea acestei localități. O comună este atestată în anul 1592, a fost o comună a vătafilor de plai și ne bucurăm că astăzi tradițiile au renăscut datorită Fundației Renașterea Pietroșiței Ruralia, domnul Daniel Comăniță, dar și a noastră tuturor, care ne-am dorit foarte mult acest eveniment deosebit. Ce le transmiteți turiștilor care vor să viziteze Pietroșița? Turiștilor care vor să viziteze Pietroșița le transmit să vină în nordul județului, deoarece, după cum foarte bine știți, avem cale ferată, trenul vine până la Pietroșița. După Pietroșița urmează comuna Moroeni, unde avem cea mai nouă stațiune de interes național din România, după anul 1990. Pe plan local avem o biserică, monument istoric de o valoare inestimabilă, Biserica Parohia numărul 1, un muzeu sătesc, unul dintre cele mai frumoase muzee sătești din comuna Pietroșița, plaiul pitoresc și căldura oamenilor din această localitate și nu numai. Mulțumesc. Da, și eu mulțumesc. A doua zi, duminică, 10 decembrie, colindătorii care păstrează tradițiile seculare din zonele lor, din Moldova, Bucovina, Maramureș, dar și din centrul țării, au defilat pe drumul național Târgoviște-Sinaia, într-o paradă a costumelor populare, apoi au urcat, pe rând pe scena din mijlocul satului Moroeni, la festivalul Colindelor, care a ajuns anul acesta la cea de-a 5-a ediție. Fuego a făcut un spectacol impresionant pe scena festivalului de la Moroeni. Acesta a cântat, împreună cu publicul, toate tipurile de colind, de la variantele tradiționale din mai multe zone ale țării, până la cele contemporane, pe ritmuri de vals. Domnule primar, cum v-a venit ideea organizării acestui eveniment care e la 5-a ediție anul ăsta? Da, vrem tradițiile să nu se piardă. Ne dorim ca aici, în localitatea Moroeni, să aducem colindători din nordul țării și din alte zone să ne colinde, să ne prezinte datinile și tradițiile din zonele de unde vin. Chiar anul acesta vreau să vă spun, avem un număr foarte mare de colindători. Vin din județul Maramureș, din județul Neamț, din județul Suceava, din județul Botoșan, dar avem și colindătorii noștri din localitate, copiii școlii Ion Ciorănescu, cât și corul parohiei din satul Glod.
Este a 5-a ediție, într-adevăr, de la an la an își doresc foarte multe grupuri de colindători să vină. Ei sosesc, merg la casele gospodarilor cu o zi înainte, iar ziua de duminică sunt prezenți pe scenă pentru a ne colinda. Moroieni e o zonă turistică, se va dezvolta și prin tradiții? Da, vrem să se dezvolte această localitate. O parte din localitate avem și stațiunea Padina Peștera, o zonă cu pensiuni, cu hoteluri, o zonă frecventată de către turiști și dornici de a veni în localitate pentru evenimentele culturale care sunt aici la noi în zonă. Am văzut că este și un proiect pe Runcu Pietroșița Moroieni care se dezvoltă pe turism. Da, într-adevăr că avem partea aceasta de asociere, un grup de acțiune locală, mai multe localități, care vrem să dezvoltăm partea de turism aici în nordul județului. Avem zone frumoase, avem ce arăta turiștilor, de aceea și îi așteptăm, iar în perioada următoare câteva gospodine o să facă punctele gastro și la noi în localitate, cum de altfel se află și în Vama Buzăului și în alte zone ale țării. Vrem să atragem cât de mulți turiști în această zonă minunată din nordul județului. Nu au lipsit dansatorii, pe lângă cei mici, foarte încântați de eveniment, fiind și mascații din cetele de colindători care au oferit un spectacol inedit, într-un dialog neregizat cu Fuego. Spuneți-ne, vă rog, cum vă numiți și de unde veniți? Da, eu mă numesc Bădea Ghiță Țuguie, sunt creatorul de măști, renumitul creator de măști din Vorona, județul Botoșani. Pe generații, tatăl meu la rândul său a fost creator de măști, mare creator de măști. Deci și tatăl și eu am fost primiți în Academie cu creația noastră. Din păcate mă întristează când văd că ușor, ușor lunică spre pierdere ceea ce ne-a lăsat Dumnezeu pe pământurile astea atât de valoroase, atât de scumpe tradiții ce avem, că am umblat toată Europa, am fost în Veneția de 2 ori, dar ce avem noi românii nu există pe glob, vă spune cu lacrimi, ochi morțugui. Nu sunt, nu. Și îmi pare foarte rău că tineretul cu tehnologia asta o preluat un lucru deosebit de important, dar și distrungător pentru ce avem noi. Că dumneavoastră umblați toată lumea asta și ați umblat. Nu o să vedeți ce are colțișorul ăsta, bucățica asta de țară, chiar și ai noștri de peste prut. Care e semnificația măștilor? Păi ia să vă povestesc, masca este partea invizibilă a omului, cum să vă zic, a omului rău. A omului rău. Deci la cumpăna dintre ani să joacă acești măști, să arătăm partea aceea, știți, invizibilă, partea aceea care strică, partea aceea rea din noi. Deci masca reprezintă rău sau binele. La noi se obișnuia un obicei că după ce se jucau, se făcea un foc mare din coceni, din haldani, cum era, cum mai spune, cannabis, și după ce se juca măștile, se aruncau un foc. Că trecem de pe un an pe altul, nu? La cumpăna de ani se întâmplă acest lucru. Dar reprezintă rău și binele. Masca reprezintă rău și bine. Cine sunt urâții satului? Cum? Urâții satului, cine sunt? Păi urâții satului în unele zone ale Moldovei, la mascați, le spune urâții satului. Tot pe noi le reprezintă. Că atunci când suntem vinovați, dacă ne uităm o oglindă, ne dăm palme și spunem, vai, ce rău arăți, ce rău ești, ce suflet rău ai. Dacă nu poți fi totdeauna bun la suflet. Uitați-vă, eu vorbesc cu soarele și soarele mă ascultă. Pentru că iubesc natura foarte mult și iubesc credința pe Dumnezeu, dar greșesc ca tot om. Toți greșim, toți greșim. Ce mască purtați astăzi? Astăzi port o mască care o joc. Deci, pe 23 ianuarie sunt un vărsător. Împlinesc 76 de ani. Și rolul meu e foarte greu de jucat urșă. O să vedeți pe scenă. Că a fost... Toată comunitatea asta a fost invitată și am urat pe la multe cabane și Dumnezeu văd că nu mi-a graiu ca să mai pot să mai arăt și dumneavoastră televiziunile că această mască care o joc eu, n-au preluat copiii ca lumea
ca să joace așa cum joc eu. Veți vedea cât de frumos chem ursul și avem o țară care ursul reprezintă puterea României. Chiar dacă zic străinii că noi suntem o țară, nu suntem o țară puternică, ba da, cine are urs, cerbi și toată minunăția asta ce avem. Chiar îi rog pe cei care au grijă de pădurile, de codrii noștri, să nu-i lichideze, să-i lasă să trăiască, că ne reprezintă puterea noastră și bogăția țării românești reprezintă ursul, da, puterea ursului. Zona turistică Pietroșița Moroieni, aflată la numai 25 de kilometri distanță față de Sinaia pe DN71, păstrează tradiții seculare, la fel de bine ca Moldova, Bucovina și Maramureșul. Această casă adăpostește o colecție foarte amplă cu obiecte extraordinar de importante. Este o casă de boier de țară. Chiar în această sală, după cum vedeți, avem expusă și fata boierului, care lucrează la acest covor. Și celelalte săli, o să vedeți pe rând ce obiecte prețioase are. Muzeul este larg deschis publicului, în fiecare zi de marți până duminică, între orele 9 și 17 și vă așteptăm cu drag să veniți în vizită la noi. Aho, copii și frați, cum dați țări și cum nați, cum scriu mari și lăudați, lângă voi vă alăturați și cuvântul ne ascultați. Gospodari și gospodine, și voi, tinerii copii, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Dați-vă lângă perdele și ascultați vorbile mele. La urechi cu burghi hamăr, de la mânici cu țarțamăr, iar mai poate sunt haramări. Mânați-mă! Nu am putere, ca-și mânca grâu șer cu miere, cu rachiu m-aș îndulci și găluștii am șpofti, dar cine oare m-ar cinsti? Iar mai stați, voi lui mă internați și porunca ne ascultați. Ho, bre, când i s-o rup hamul, i s-o închedicat haramul, trupul i s-o tăpinit și buhaiul ne-o plesnit. Că de atât așa murat, am ramat și ne mâncat. Tot în rând firam ferești, ținându-ne de povești. Vorbi multe să mănânc, câinii satului sculând, că mă tem zău și așa, poate ne-or cotonoji, la urechi cu flori din măr, ia mai mânați, mai flotări! Păi noi suntem români plugați, musulmani și ițari, oameni iubitori de pace, musulmani și gojoașe, cu mustață și palminat în spete, cu cășula pe ureche pusă după moda veche. Am venit cu plugușorul ca să vă brăzdăm ogorul. Plugușorul voi din corona de la noi. Am venit din Botoșan să vă zicem la mulți ani. Am venit din Botoșan, voi nu v-am dat ușării. Iar vă venit din timp, voi mai strigați o dată, hai! Noi ne-am adunat la oaltă și-am urat Moldova toată. Am urat Oltenia și toată Muntenia. Am pus patru voi la plata la Frankfurt. Iar acum cinstiți din altă, vă urăm pe dumneavoastră. Bucuroși sunteți din noi sau ne întoarcem înapoi. Iar bugetii din timp, mai strigați o dată, hai! Hai, urlăturile
și de mii de ani. Noi și acum s-a venit să vă urăm, căci pe când trăiau bătrânii, se făcea pâinea minune, dă și bani era o pâine. Eu eram mai dificil, nu ataca cu el, era cald și iarba mare, vine mama cu mâncare. Ne așezam pe iarbă jos, cucunii cânta frumos. Eu duceam forii la suc, tata bătea penii în club, căci așa erau pe atunci cu penii și cu butuși. Și cu cârnul din ele, 4 boi trăgeau la ele. 4 boi trăgeau la suc, în pantalonul rău. Rășituri și musturoare în godar. Noi trăim pe urma lui. Când îi lumea deșteaptă, era flucul care așteaptă. Ministrul cât îi de mare de la Plugari mâncare. Cu mâncarea de la Plugan crescut mare și lung. Lăcăriți-i de la Plugari și mocani. Că-i degeaba ai cultură dacă n-ai și agricultură. Că nu poți avea o formă numai cu calculatorul. Trebuie un tractor și grafă și oameni cu mintea întreagă. Din dealul, din voi adunați-vă, flăcăi și frânați-vă! Dar acum nu